Bună ziua, dragi prieteni! Azi e doar 5 minute de când am primit acest colet. Este de pe Amazon. Despre ce este vorba? Este un separator de ouă de artemia, adică separă cojile sau așa ceva, da? De naupli. Deci, vedem de la firma Clecea, dacă am pronunțat bine. Ia să vedem ce avem aici. Deci, în primul rând, este un manual de utilizare. Așa. Așa, să vedem ce are în colet. În colet este vorba despre două site, 1 și 2, pentru colectare și dispersare. Mai este vorba despre o pipetă și ceva borcanele, containere de storage, de punere în ele, să le bagi la congelator dacă mai rămâne nemâncați. Adică am făcut prea multe și n-am cum să le folosesc în totalitatea nauplia aceea, despre aia este vorba. Da, ia uitați. Aici este vorba despre o plasă, o sită iară, rezervă. Și aceasta este prima sită. Asta este și numerotată cu 1, prin care se strecoară naupli, deci ouăle eclozate. Și asta este cea de-a doua, care reține naupli, doar naupli, fără coji. Deci aici este sita prima și aici a doua, în care rămân naupli curați. Așa, aici mai avem o pipetă cu care se va extrage naupli din a doua sită și se va pune în acvariu sau în aceste micuțe containere pe care le poți pune la congelator. Dai a doua zi, a treia zi, deci e ceva foarte ok. Și acest cârlig în formă de S, care se agață la site, să le pui la uscat, cam de genul acesta, să văd dacă pot cu o mână. Cam așa ceva, da? Da, momentan eu am pus la eclozat, parcă presimțeam că vine astăzi coletul, și mâine dimineață am să o testez, pentru că de-abia de aseară până la ora asta, de la seară de la 10 și acum este ora 3 și 9 minute, n-au trecut 24 de ore, eu las așa 36 de ore. Dar dacă va fi eclozat la 24 de ore, îi voi încerca mai târziu, mai de către seară, adică la ora 10 seara. Bun, hai să așteptăm să vedem ce o să iasă.